Rata divorțurilor s-a dublat în ultimele 3 decenii, iar pandemia a accelerat acest trend. Studiile INSEE arată că în 2019, una din 4 căsătorii din România se finaliza printr-un divorț. Asta în condițiile în care la începutul anilor 90, doar una din 6 căsătorii avea această soartă. Iar în aceste condiții, România va avea prima academie post-divorț, o școală de educație și dezvoltare personală dedicată foștilor partenieri. Discutăm subiectul cu doamna Gabriela Săulea, fondatoarea acestei academii. Bună ziua și mulțumesc tare mult pentru prezență! Bună ziua! Explicați-ne, vă rog, ce se întâmplă la această oră în România cu divorțurile, dacă mergem mai departe pe acest trend ascendent sau dacă vorbim despre o stabilizare oarecum. Aș spune ca număr total de divorțuri că avem o stabilizare, deși în datele Institutului Național de Statistică sunt mai puține. Însă sunt mai puține pentru că s-au formalizat mai puține datorită pandemiei. Din ce vedem la cereri de divorț și la psihologi și la programul nostru, numărul de oameni care vor să divorțeze acum după pandemie este în creștere. Însă un aspect deosebit de important pe care l-am observat este că rata depresiei și a depresiei severe la oamenii care trec prin divorț este mult mai mare decât în anii precedenți. Deci acum avem foarte frecvent oameni care au nevoie să ajungă la psihiatru pentru tratamentul depresiei, pentru că peste trauma divorțului se adaugă și această pandemie și iată toate veștile care ne înconjoară. Deci, practic, ne confruntăm cu o problematică diferită acum după pandemie în divorțuri. Ați venit cu un proiect inedit, aș spune. Eu nu știu dacă există în alte țări europene, probabil că ne veți spune dumneavoastră ce prevede mai exact această academie. Mă gândesc că e de foarte mare ajutor, mai ales pentru cei care se despart și au în continuare copii pe care trebuie să-i crească împreună, dar separat în același timp și reușesc astfel să ajungă la o înțelegere pentru a evita tensiunile care să se răsfrângă asupra celor mici. Exact. Asta este unul dintre motivele pentru care am instituit acest program, însă de 5 ani am făcut grupuri restrânse de coaching pentru acești oameni. Ce am observat după 5 ani este că numărul mare de oameni care trec prin divorț au nevoie de susținere și nu există o susținere formală pentru ei. Această academie, practic, este o comunitate care se adresează unui număr mare de persoane. Funcționează pe modelul, știu, mersului la sala de sport. Adică tu practic ai un abonament și lunar poți să participi la activitatea academiei. Noi recomandăm ca această activitate să țină măcar 12 luni, pentru că prevenirea după un divorț nu se întâmplă în câteva săptămâni, ci necesită timp. Iar în cadrul academiei tu ai parte practic de informații, ai parte de sesiuni live în care sunt preluate anumite situații din viață, sunt discutate și căutate soluții pentru ele. Avem exerciții de la o săptămână la alta, deci ești cumva forțat și motivat să lucrezi cu tine și să nu lași pur și simplu să-ți plângi de milă stând în casă pe canapea. În același timp te scoate din izolare și, cum spuneam, depresia aceasta atât de mare este dată și de izolare, iar faptul că tu aparții de această comunitate, de această academie, e mult mai bine pentru tine ca să poți să traversezi această perioadă. Și implicit și pentru copiii noștri atunci când aceste tensiuni se răsfrâng asupra lor, inevitabil. Pentru că aveți experiență în acest domeniu și știu că de ani de zile discutați și lucrați cu foștii parteneri, cât durează în medie până când aceștia reușesc să ajungă la un numitor comun, să lase în urmă furia și durerea despărțirii și să reușească să comunice și să colaboreze ca foști parteneri și părinți? Noi vorbim după divorț de un an de doliu. Și, într-adevăr, avem nevoie să trecem prin anumite etape ca să depășim trauma divorțului. De asemenea, este nevoie să treacă, știu, un Crăciun, un Paște, o vacanță de vară, să vedem cum e să fim singuri și să depășim aceste momente critice din viața de după divorț. Acum, relația dintre foștii parteneri, care sunt părinții copiilor, ar trebui să fie cât se poate de bună, cel puțin la nivel de echipă care cresc același copil sau aceiași copii. Din păcate, de multe ori, tensiunea de la nivelul adulților se răsfrânge și asupra copiilor și pot să treacă ani până acești părinți să ajungă la un numitor comun și să poată să comunice, știu eu, în condiții normale unul cu celălalt. Însă, lucrând și trecând prin programele pe care noi le furnizăm, reușesc să facă lucrul acesta mult mai repede, înțelegând care este beneficiul copiilor și beneficiul lor până la urmă. Mulțumesc tare mult! Mult succes viitorilor foști parteneri pentru a reuși să combată și să treacă mult mai ușor peste acest an.